Reggio numărul 1457 în direcția întorsura Buzău. Va pleca de la linia 6. Trenul va opri în toate stațiile până la întorsura Buzău. Vă rugăm, poftiți în vagoane. Trenul Interregio numărul 1636 în direcția București Nord va pleca de la linia 3. Trenul va opri în stațiile Predeal, Arduța, Bușteni, Sinaia, Ploiești, Vest. Trenul circulă fără oprire până la Predeal. Pentru a afla poziția vagoanelor, consultați panoul de compunere al trenurilor aflat la mijlocul peronului. Vă rugăm, poftiți în vagoane!